Bună! Acesta este motanul Yumi. Mai am un motan în casă, senior, pe nume Pisic. Lui Pisic însă nu-i place să fie filmat. Cei doi pisoi se joacă și se bat destul de des. La început, când Yumi era mic, joaca dintre ei arăta ca o trântă, care se termina în mod invariabil cu Yumi rostogolindu-se prin casă. Se întâmpla așa pentru că Pisic nu avea pur și simplu instinctul să-și dozeze forțele în momentele de întâlnire jucăușă dintre ei. La fel și noi, atunci când nu știm să ne jucăm, transformăm joaca în competiție sau chiar în conflict. Și când facem asta, nu hrănim în celălalt jucătorul, ci trezim în el războinicul. Ceea ce nu e neapărat un lucru rău. Însă, dacă e vorba de o relație intimă, nu așa vei găsi intimitatea pe care dorești să o trăiești. Nu totul este o joacă, însă jocul își are rostul lui. Și așa cum spunea Emerson, să știi să te joci este un talent fericit. Să auzim de bine!